pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, fericiții și pururea pomeniții ctituri acestui sfânt locaș, a celor ce s-au pomenit se vor mai pomeni la acest sfânt jertfelnic cu tot neamul lor cel adormit, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul, care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dăruit viața lumii tale. Însuți, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, Constantin voievod, Bălașa Doamna, Mihnea al treilea voievod, Radu voievod, Luchia Doamna, Ștefan voievod, Ghica voievod, Preda, Radu, Antonie, Matei, Papa Neagu, Constantin, Vișia, Maria, Smaranda, Ștefan, Matei, Teofil Rămonahul, Radu, Dan, Mircea, Mihail, Vlad, Radu, Teodosie, Radu, Vintilă, Pătrașcu, Alexandru, Dimitrie, Mihail, Nicolae, Șerban, Simeon, Radu, Alexandru, Leon, Matei, Grigorie, Antonie, Luca, Șerban, Constantin, Ștefan, Nicolae, Ioan, Constantin, Mihail, Grigorie, Constantin și pe toți domnii, doamnele și fiilor. Mitropoliții Antim, Atanasie, Teodor, Maxim, Macarie, Varlam, Anania, Simeon, Efrem, Mitrofan, Daniil, Eutimie, Serafim, Mihail, Nichifor, Mihail, Eutimie, Ieremia, Luca, Atanasie, Grigorie, Teofil, Ștefan, Meletie, Partenie, Ignatie, cu mascota norocoasă și culorile iubite. Teodosie, Sofronie, Sava, Varlam, Mitrofan, Daniil, Ștefan, Neofit, Filaret, Grigorie, Cosma, Filaret, Dositei, Nectarie, Neofit, Nifon, Calinic, Iosif, Ghenadie, Atanasie și Conon. Patriarhii Miron, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctist, Mitropoliții Visarion, Efrem, Tit, Frimilian, Nicolae, Vasile, Nestor, Antonie și Bartolomeu. Arhiereii Acachie, Absentie, Teodorit, Calist, Vladimir, Ieronim, Inocentie, Ieronim, Melchisedec, Dositei, Gerasim, Ghenadie, Calistrat, Calist, Sofronie, Nifon, Teofil, Evgenie, Platon, Veniamin, Visarion, Roman, Emilian, Teofil, Antim, Vasile, Lucian, Gerasim, Epifanie, Adrian, Eftimie, Justinian, Pimen și Gurie. Arhimandriții Nicostrat, Galation, Ezechil, Stelian, Evsevie, Teodosie, Valerian, Justin, Filaret, Bonifate, Nicodim, Inocentie, Justinian, Gervase, Valerie, Narcis, Maxim, Gerontie, Benedict, Teofil, Paulin, Justinian, Melchisedec, Richentie, Irineu, Grigorie, Ambrozie, Rafel și Chesarie. Protosingheli, Spiridon, Calistrat, Calisparmena, Lavru, Serghie, Calist, Tit, Damaschin, Pantelimon, Mitrofan, Spiridon, Laurențiu, Petroniu, Maxim și Daniel, Ieromonahul Bartolomeu, arhidiaconii Daniil, Antonie, Iordan, Nicanor, Evgenie, Vladimir și Arsenie, ierodiaconul Silvestru, diaconul Constantin, monahii Veniamin, Iachint, Juvenalie, Sava și Bartolomeu, Nicolae, fratele, Ștefan, fratele, protopsalții Filotei, Evsevie, Niță, Macarie, Ioan, Dumitru, Ilie, Nicolae și toți cei care au slujit la această sfântă catedrală. Odihnește în loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală săvârșită ei cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i.
Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, pomeniți Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru fericită adormire veșnică odină de Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, ce s-au pomenit cu tot neamul lor cel adormit, și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne,